Salutare și bine v-am găsit la un nou episod pe acest canal și vă juca Streamer Live Simulator. Am jucat puțin mai devreme, făcut ASMR și nebunii bla bla. Hai să curățăm aici. Pum, pum, facem curățenie, yes. Pam, facem totul la curățenie să fie curat, curat. Inclusiv aici. Și aici. Pam, pam, pam. Perfect. Ia să avem de mâncat. Trebuie să mâncăm mai întâi. Perfect. Și noi acum la modul actual avem undeva la... Câți bani avem? 1963. Avem. Bun. Le băgăm acolo. Și fac energie full. Perfect. Bun. Hai să ne uităm ce ne trebuie să facem. Luăm și bani din donații. Te-ai strâns banii lui Big Dodo ăsta, cum îl cheamă. Uite, avem bani făcuți din donații 2645 din donații. Și dăm banii lui ăsta înapoi, cum îl cheamă lui... ăsta. Mi-a dat el 500 parcă. Și dau 400 înapoi. Ia frate, 400 înapoi. Perfect. Și noi acum ca să... Noi am rămas cu puțin bani acum, nu? Nu focus, mă. Mai avem 1563, da? I-am dat la 500. Hai să... Hai să vedem dacă reușim să luăm și pe alții. Până am zis că 1563. Bun. Bun. Hai să luăm și bani în donații. Bani în donații care sunt... Deschez, mă. Ah! Avem și un clip la 24 de dolari. Ok. Luăm și bani din donații. Take money. Și hai să vedem ce avem nevoie să facem upgrade. Vrem o casă mai întâi sau vrem un computer mai bun? Dai de cât costă casa. Ok. Avem 4208. Ia avem, ce avem pe aici? Stai că avem de plătit niște chestii. Ia. Pam, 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 pam. Am rămas cu 3900. Bun. Ia, aici ce avem? Mail-uri. Ok. Dar vreau să văd o chestie. Aici? A, deci nu angajăm workeri. Mama, asta costă 3000. 3120. Bun. N-avem bani de asta. Hai să vedem cum de unde nu cați. House, de aici. A doua casă costă 650. Trebuie să vedem care sunt casele. Detalii. Asta ar fi... Mă, 45.000 mă costă asta să închiriez. Dar nu-mi place curatul. Hai să ne pe asta altă. Avem 3 camere la asta. Și mai e cozi. Cozi asta... Cât plătim? 2750. Cam mult de ce?
Cam multicel, părerea mea. Câți bani avem noi acum disponibili? Avem 3900. Ia, hai să mergem până la... Hai mă, pe F. Pe F, pe E. Stai, deci am nevoie să merg până la ăsta, la miner. Aici. Crypto miner, că știu din câte am mai jucat eu jocurile astea, că din crypto se face mulți bani. Hai să vedem dacă e adevărat. Să vedem dacă din crypto se face bani. Poate facem rost și cumva să luăm și o mașină sau o motocicletă. Uite vaca! Ai câine, nu-i vacă. E vacă. Ai câine. Râde. Bun, hai să vedem aici. Da, noi nu să luăm pisică, să luăm câine noi. Ia, cât ne costă aici? Ne costă 400 euro din asta. Ce asta? Deci ne costă 400. Și asta cât costă? 300. Hai să luăm un stand din asta. Una, două de-astea, da? Eul, stai. Ia, câte poți să pui? Bag aici. Trebuie plăci de bază, nu? Hai să mai luăm un din asta. Bitminer. Și mai luăm un bitminer. Luăm 3 bitmineruri. Bun. Și mai am rămas cu ceva bani? Avem 2000 și ceva. Hai să luăm niște plăci video. Hai să mergem acasă. La casa noastră de sărătoci. Să vedem dacă apucăm să facem și noi. Să luăm o cameră extra. Iu, te crezi din ăla. Dar și nu e o cameră mai bună. Nu mă, dai pe M. Scoate asta. Bun. Că din câte am înțeles, așa se face cu asta, cu Bitcoin, nu facem mulți bani. Curea de mașini. Se pare că motorul e 3000. Să parcăm ăsta. Și să vedem unde punem Bitminerul. Eu nu cred că există poliție în jocul ăsta ca să ne ia. Și că o să punem aici. Fuh. Ce display card. Și cu Bitminerul ăsta ce facem? Hmm. Nu știu, noi le punem jos, să vedem. Nu știu cu ce ajută, dar... Nici nu cred că veneau așa, da? Bine. Yeah. Să descărcăm și noi aplicația de bit browser. Oh, avem și YouTube, ne putem uita la YouTube la noi.
Dar nu interesează asta. Nu luăm casă momentan. Crypto mining-ul. Ma de ce faci sell? Honor coin avem 0. Ia, la aplicație aici trebuie să ne uităm noi. Download. Uite ăsta, miner. Trebuie să mai luăm. Puteți să luăm măcar 2 plăci? Video? E întrebare. Nu luăm de-alea scumpe, luăm de-alea mai de săraci. Ia, minerul. Missing start. Faci și 9 bani? Da, ne faci. Ok, lăsăm și pe ăsta să mineze aici. Nu știu ce minează, unde minează, dar în fine. Hai să mai luăm niște... Hai să luăm o placă video. Ce pe Zamazorus. Dai mă, dă-i focus aici, că mă enervează. Graphic cards. Nu știu, hai să luăm... Nu știu, este mai ieftin. Na, 2. 820. 3. 1230. Hai, lasă așa. 1230. Mi-am o cameră mai bună. După aia ne apucăm să facem și PC-ul. Încet, încet. Să facem o cameră, nu știu, ca să vadă... Să vadă bine. 1467. Nici chiar așa mare nu-i trebuie. Dar o luăm pe asta. Perfect. Am mai rămas cu 800 și ceva. Dar nu-mi plac plăcile video. Chiar sunt curios. Ok. Bun. Cred că placa asta e mai bună ca cea din indicator, nu? Ia. Luăm pe asta. A, e aceeași. Nu e mare chestie, nu? Eu luăm pe asta, că e mai nouă. Așa. Bun. Totul e cu verde. Și ce mai este? A, camera. Asta e camera web. Ok. O luăm pe asta. De aici. Punem aici. Și punem pe asta mai bine. Nu știu. Să punem că o după aici. Să ne bată de aici. Nu știu dacă o să bată ea, cine știe ce, dar aflăm. Ia. Și pornim aici. Mining-ul. Minerul. Ok. Ok. Și noi avem undeva la... Nu știu, dăm un refresh. Ok. Mi-a foame. Nu contează, las, aflăm. Ia camera asta se vede mai bine sau? Cred că să o și reglăm. Nu prea e bine.
Nu prea e bine. Și eu, webcam. Bun. Așa, stai dăm focus. Dăm full screen, tot se vede ea. Oh, merge la 720, altceva. Ia. S-a făcut și noi la 720 facem. Și streamurile. Altceva. Ok, bun. Cât e ora? 3 dimineața. Hai să ne culcăm. Câte ușa. Băgăm să salvăm astea. Vedem ce avem de plătit, că sigur avem de plătit ca multicel. Băgăm o curățenie. Și dăm drumul la stream. Bun, avem 97% curat. Sigur mai... Ah, uite aici. Se schimbă și casa ime când facem și mai multe de-astea frumoase, puncte nebunii aici. Ia. Eu vreau să-i dau 720 și mi duce 500 de persoane, a? Mai așteptăm. Bun, hai să dăm aici un... Începem cu un asemenea de asta, aminte ca să schimbăm asta la denumire. Donații Lab. Donații așa, donațiile, le băgăm acolo. Web-ul. Ia ce mai e aici. Pam. Ne-am luat și noi banii din YouTube. Ne-am luat 28 de dolari. E bine. Bun. Vedem la cripto aici câte monede avem. Avem ceva. Oh. Bun. Deci putem să facem bănuți frumoși aici, văd. Dar să mai crească și după aia. Să mai crească și după aia vedem... Vedem. Dă-i la maxim. Deci acum ne ia 7564, da? Nu luăm 7570. Ok. Dacă e să scadă, dacă e să scadă, dăm sell. Deci să urmărim asta de... de Bitcoin. Bun. Hai să schimbăm numele aici. De la... Aici la YouTube. Nu, la Dodo trebuie să schimbăm numele. La Dodo trebuie să schimbăm. Îi punem aici. Hawaii, nu. Hai să vedem ce este. Ce iese. Hai să vedem ce iese. Diez 12. Diez 12.
Premium Ads, pac. Schimbăm numele și urmărim crypto minerul aici. Bun, momentan crește Bitcoin-ul. Și ne crește și nouă. Bun. Hai să dăm drumul la ASMR prima oară. Începem cu un ASMR. Dăm camera pe full screen. Asta e caracterul meu drăguț. Trebuie să luăm un microfon mai bun. Hai să luăm după aia. Să dăm aici. Să ne focusăm. Bun, perfect. Ha, quality-ul. 720. Da cu donațiile. Facem ASMR. Și ridicăm și asta de cripto. Da, ok. Obvious. Ok. Facem bani din donații. Moderatorul nostru ne face treaba cum trebuie. Oh, nu merge. 30. Asta 30. Perfect. Bun. Avem 203 persoane pe live acum. Avem donații. Moderatorul nostru face treaba. Uite, și face treaba moderatorii noștri. Aha. Ia uite, donațiile cum vin. Yeah, boy. Hehe, boy. Auzi. Ia uite cum vin donațiile. Hai să ridicăm asta. Ok, încă suntem bine. Perfect. Avem mult. Bun. Donații, uite, donații peste donații. Ia uite, 48 de euro. Bun. Ok. E nevoie de papa, da. Stai ca să facem întâi ăsta cu SMR-ul. Bun. Și hai să le dăm aici comandele la mâncărică. Hai să ne luăm și noi ceva bun. Ne luăm clătite. Bun, dăm 20 pe clătite. Bun. Avem 5 donații până acum. Ne uităm la final de stream. Câte donații avem? Bun. Hai să ridicăm și... Ulu, scade. Vinde. Perfect. Am vândut. Bun. Uite-le. Hai să citim tot. În stream următor lăsăm toată donația să curgă așa. Până acum am 651 strângi.
Bun. Ia uite cum vin donațiile, hop. Deci pe ASMR se câștigă binișor, văd. Deci live-ul ăsta stăm pe ASMR, live-ul următor stăm pe dans. Să vedem cum se câștigă mai bine. Pam. Haide, dăm ASMR-ul sau că aici ASMR-ul. Bun. Avem 438 de persoane pe live. Ai avem o eroare. Se rezolvă singură, de la sine. E ora 1 noaptea. Și avem 431 de persoane pe live. Dați acum coordonatele. Iarăși crește. Bun. Vedem cât vom face din live-ul ăsta și ne luăm un microfon mai bun. Mai ne apucăm de piese. Ne apucăm de călător să-l facem mai bun. Și că e tire. Da, unde e tire? Uite aici, donați. Uite, știu donați, prima aici. Ok. Nice, sunetul ăsta. Pe live merge bine, văd. Bun. Senpai! Bun. Deci din asemenea se câștigă bine. Momentan. Luăm o cameră și mai bună. Dar mai întâi la microfon. Să mă aud și mai bine. Moderatorul își face treaba cum trebuie. Dăm zoom așa. Pam. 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 Pe partea aia cu dansul nu o să punem muzica, că na. E cam strict YouTube, așa că nu o să punem muzica de la dansuri. Ia, câte dată avem până acum? Da, câte avem? Nu scrie chiar în total donații câte avem. Ok. Ia. Iarăși scade. Ui, bai. Nu vindem. Nu vindem, strângem ce mai mult. Asta e tare. Uh! Bun. Da, cred că ăștia sunt banii pe care îi luăm noi în crypto mining-uri. Ok. Avem la donații auto. Să ne citim foarte repede. Pam, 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 pam. The fuck? Uf!
Ok, interesant cum face. Ia, încă mai mult ASMR. Bun. Avem 496 de persoane pe live, 486 a scăzut acum. 511 persoane, 825 de subscriberi. Moderatorul își face treaba cum trebuie. Suntem live de 10 ore. Stres avem 2. Toxicitate 1. Avem 1% toxicitate. Știu să ce mai spun ăștia. Ia mă, am bază asta. Hai cam. Asta. Bun, perfect. Ia. Să vedem acum. Bun. Ia, câte persoane ne crește? La donații. Pam, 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 pam. Pam. Bun. Câte persoane scrie acesta pe live? Iar crește Bitcoin-ul. Pam. Facem 260 din... Bun. Ia uite-le. Hop, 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 hop. Când s-au auzit de bătaie, nu știu dacă văd cineva la ușă, dar nu. Uite, hop, donatele cum vin. Bun. Perfect. Au, ce frumos lucrează moderatorii noștri. Ne crește skill point-urile la greu. Deci ne zoom pe noi așa un pic. Bun, perfect. Da, caracterul nu e îmbrăcat, că nu e cumpărat haine încă. Da, o să-i cumpăr și haine. Au, donații. Piu, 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 piu. Avem 2371 doar din donații. Făcut. Perfect. Avem 546 de persoane. 906 subscriberi. Bun. Da. Ok. Eu, stai, lasă OBS-ul aici să vedem ce facem. Full screen. Bun, perfect. Iar bate la ușă. Piu, piu, piu. La care nu e foame? E foame puțin. Are nevoie de duș, e bolnav, e somn. Da. Stai un pic ca să mai luăm niște mâncărică. Pune-te aici. Asta bag aici, că după aia dispare cutiile astea. Bun, perfect. Asta-și face treaba aici. Avem 3 plăci video. Mai încape încă 3. Nice. Bun. Da, da. Trebuie să ne focusăm aici. Donațiile, hop, hop. ASMR-ul. Perfect. Avem stres minus 2. E bine.
toxicitatea ei la locul ei, n-avem treabă. Așa, rar. Ara. Să mărim... What the fuck? Să ne mărim și noi ăsta. Ne luăm urât mai mare, mai puternic. O viteză de internet mai mare. Nu te. Tu nu ți vin. Ui. Yeah, boy. O să mai joc ceva după clip. După ce terminăm clipul o să mai joc ceva. Până fac rost de bani să luăm și noi o casă mai mare. Și o să iau motocicletă dacă e, dar nu, nu. Motorul o să luăm și casa o să luăm pe live. Când facem live următor sau clipul următor. Motorul cred că o să-l iau eu separat. Motorul iau eu separat. Dar casa o iau pe live. Sau pe clip. Clipul următor. Bun. Avem 3157 din donații. Pam. Uite cum e donațiile aia. Suntem live de 16 ore. Poim. Primim la donații la greu. Energia noastră e... Forța energia. Donațiile nu mai zic. Mai băgăm una SMR. Bun. Pixel by pixel. Yeah. Don't talk. Ok. Good job, ok. Bidogo, nu mai dai și nouă bani? Bidogo, hai da. Tu ce ai să face, ne duci. 600 de... view-uri. Ok. Cred că pe live-ul ciudat. Bun. Suntem live de 18 ori. Bun. Bun. Yeah, boy. Avem 3778 din donații. Avem 450 de persoane încă pe live. În live de 19 ore. Yeah, boy. Nu știu, un microfon mai bun. Pixel Pirat, 46 de dolari. Donație, nice. Ia, se oprește live-ul dacă eu mă pun în pas să dorm. Ar trebui să oprească.
Vreau să salveze progresul. Mai mult. Saving! S-a oprit live? Nu s-a oprit. Ba da, s-a oprit live. N-are nimic. Ne luăm și noi bani din donații. Avem 4000 și ceva de bani din donații. Îi luăm pe toți. Câți bani avem în miner aici? În crypto mining-uri? Mm, mm. Bun, hai să vedem și crypto mining-urile. Bun. Avem 5110. Hai să vedem ce avem de plată. Momentan avem nimic de plată. Bun, hai să încărcăm și clipul ăsta de seară. Browser. Bicăm. Xadit. Bun, bun, bun. Stai pe Dodo. Hai să intrăm pe YouTube. Am făcut 2403 vizuri. Hai să ne încărcăm un clip. Clip de 19 ore. Upload. Bun. Ia să la mail aici. Momentan nu am nimic. Hai să facem și noi upgrade la PC. Nu. Avem 5110. Ne luăm și noi un monitor mai bun. Ok. Ne luăm și noi o cameră mai bună. Cea bună e 1300. O luăm. Ne costă deja 2000. Bun. Microfonul ăla trebuie să-l iau. Momentan. Vreau și un microfon mai bun. Nu și noi un microfon. Am. Bun. Ne costă deja 2663. Router. Hai să luăm și noi un router mai bun. Mai costă și asta 1000. Avem deja 3600. Cam multicel. Și grafic card. Hai să luăm și noi o grafică. Placă video mai bună. Pentru PC-ul nostru. Dar noi să mai luăm astea mai slăbuțe pentru minat. Deci ne costă 4000 și ceva. 4634. Complet. Mai am luat 476. Bun. Și mă joc eu offline ca să pot să mai fac bani înapoi. Fac un live 2-3, nu știu eu. În joc aici. Face și noi bani. Probabil că în clipul următor o să am deja și angajați. Avem rute cu 4 antene. Asta dă-l încoace. Ia bagă și tu asta. Hai. Microfonul. Stai, să luăm noi asta, routerul celălalt. Luăm microfonul de aici. Perfect. Să mă uit de unde se vinde, că nu știu exact unde se vinde. Să mă uit pe unde se vinde, că nu știu unde se vinde.
Uh! Perfect, ia să luăm microfonul de aici. Îmi punem monitor aici. E drept? Nu prea e drept. Ba, nu prea e drept. Perfect. Punem microfonul aici. Perfect. Ce mai avem? Camera web. O punem pe asta mâncat și. Punem lângă monitor aici. Perfect. Mai o placă video, două plăci video. Tot astea mai ieftine așa să le băgăm aici în asta de Minatus. Perfect, aceea mulți. Bun. Ia. Nu e PC-ul. Perfect, ia să vedem. Hai să vedem aici la mining-uri. Ok. Mergem pe web din prima la crypto mining-uri. Avem 476, da? Cât cripto avem? 476. Bun. Hai că e ok. 700. Tot e bine. Ia avem. De la BitDogo. Ia. Câți bani ne trimiți tu acum? Hai să vedem. Ne trimite 700. Și vreau să dau 500 înapoi. Bine, frățior. Tu ce vrei? Ok, nu-i problemă. Dăm donate la boom. Pornim OBS-ul. Ne focusăm pe ăsta. Stai să punem noi camera asta. Să bată la noi. Să bată spre noi. Mă, dar nu pot să pun eu captură jos. Gata. Perfect. Ia. Perfect. Și acum, repornim asta. Web-ul, cripto. Ăla e cel mai interesant, cel mai important prima dată. Bun. Ce am început cu un 700. Pornim OBS. La tot nu-i bine. Uite așa. Poate acum e bine. Perfect, acum e bine. Și nu-i 2K. Că, na, ducem 2K placa video acum. Să duci noi 2K, să luăm clipul. Da. Ia să vedem. Pot să-i fac eu cumva mai
prea mi-e cum să-l fac. Dar nu-i problemă. Încercăm noi să vedem cum îl facem. Ok. Tot nu-i bine camera web. Hmm. Ne bate o cameră, nu știu cum să punem. Tot nu-i bine. Ne mutăm routerul. De aici, ne mutăm aici. Și asta o băgăm să ne bată așa. Nie. Tot nu-i bine. Pui jos. Punem monitor așa. Perfect. Bun. Bun. Pam. Așa. Stai mă, pornește o dată. Perfect. Sper să fie și camera perfectă acum. Nu cred că e bine nici camera, dar în fine, hai că aflăm. Ba da, să știi bine. Perfect. Altceva. Așa da. Mai bine acum. Bun, am aranjat camera. Parcă încă nu e suficient de bine. E mai ok, dar mai merge. Mai merge un pic. Hai să vedem. Op, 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 op. Cred că așa. Bun, hai să vedem dacă e bine. Bun, ăla e. Stăm puțin aici camera. Perfect. Dăm un pic de zoom. Perfect. Și continuăm în live, în episodul următor sau poate pe live următor, nu se știe. Cu setup, să facem PC-ul cum trebuie. Cam atât cu acest episod. În viitoare cu un alt episod. Bye bye!